Bine v-am găsit la nu știu câtele episod. Astăzi cu invitatul nostru special, David, care poate să vorbească pentru că doar astăzi și-a pus un aparat dentar. Astăzi o să creăm un nou lume. Normal că survival viață. Haide mă, tastatură cârnuitoare. N-am mai postat de foarte mult timp episoade pentru că mi s-a stricat tableta și n-am avut ce să mai fac, n-am avut buget când a trebuit să repar și singura cale a fost să o opresc și să nu mai pornesc până nu mi-o repar. Dar acum suntem prezenți la datorie, sper că îmi filmează și nu face ca data trecută de mi s-a oprit. Eu o să luăm niște lemn și o să căutăm resurse și dificulty, da, să nu uit, pentru că uit mereu, ca să pot să mă găsesc și eu. Unde ai găsit pauza? Unde e pauza? Tot acolo sus. Păi eu nu văd. Nu mă, păi trebuie să dau asta jos, știi? Uite, dar eu când dau chestia asta așa jos, abonații și cei care vizualizează îmi văd că nu lasă aia jos și de asta nu o las. Eu o las ori o dată, ori de două ori. Așa, acum vreau să vă spun că seria de Minecraft o să revină, cu o mapă nouă, Skywars The Bridges, ceva de gen așa, nu prea am citit încă. Mă, de fiecare dată mi se întâmplă. Nu uitați să vă și abonați la mine pentru că nu înțeleg de ce. Am 17 vizualizări, dar nimeni nu se uită la mine, aproape la toate videoclipurile. Și cam m-am supărat pe voi pentru că, frate, am filmat o grămadă de lucruri și prietenii mei mi-au spus să filmez cu Cantor, am filmat, nu e chiar Cantor, dar e un fel de Cantor. Hai că las porcul ăla că nu prea intercalează și o să mergem mai departe. Așa și... Holy shit! Ce era să mă duc? Hai, dă-i turbo, dă-i turbo. Aoleu, ce pui mei, mă, păi e asta? Dă căcăciune! Eu zic că pe acolo a trecut cineva. Chiar nu știu ce să fac. Să mă duc mai departe sau să-mi planific asta în locul care sunt. Nu știu, deci seriile de Minecraft multiplayer o să le fac separat, pentru că dacă îmi fac așa, combinat, mă ocupă mai mult spațiu. Dar voi mă întrebați acum de ce? Păi, odată să faci o mapă, normal, o să țină și aia loc. O să sugrume un pic tableta. Dar, cum să zic eu, mai bine mă simt eu, pentru că nu vreau, hai, am făcut mapa asta, nu ce plagă m-am făcut acolo. Am făcut mapa asta, pac, cum să zic eu, am făcut mapa asta, am plecat de acolo, pac să intru cu unul multiplayer și când e să fac și eu în continuare serie. Holy shit, ce-i cu lag-ul ăsta? Când e să fac asta, Minecraft, The Bridges și chestii de-astea, am un lag. Așa, da, chiar o iau pe aici. Prietenul nostru nu poate să vorbească, de fapt, invitatul nostru. Ce tare arată acolo, cred că îmi fac acolo casa, da. Ori mai caut. Bă, mă mai uit, în primul rând eu vreau vaci. Cred că, da, am făcut o prostie. Ce era să fac? Deja ne e foame. Ce prostia mai mare am făcut. Acum trebuie să urc tot ăsta. Nu mai râde, că nici tu nu ești bun la Minecraft. Vreau să zic că te-ai făcut târnăcop. Am
ce să fac toate lucrurile? Pentru ce să sap toată, pentru că am pământ la dispoziție cât vrea mușchiul meu. E peste tot, te uiți în stânga, e pământ, te uiți în dreapta, e pământ. Pentru ce să-mi distrug? Să-mi fărâm lemn, să folosesc lemn pentru lucruri mai importante. De exemplu, să fac de-ăsta căul de la făcut din lemn neprelucrat și lemn prelucrat, nu știu cum se numește, pentru că Da. Lemn prelucrat, nu poți să pui și lemn prelucrat, lemn neprelucrat, pentru că tot îți dă aceeași. Da. Bă, nu fă mă, da, tot același ți-l dă. Ce lag infernal, ia stați mă, oamenilor, bun. Dăm option și dăm aici. Păi da, mă. Fovul mie îmi place la maxim. Păi și mie. Go! Ce să fac? Bă, mie îmi trebuie oi, mă. Eu din ce fac pat? Din căuli. Da. Bă, mi se pare că am mai trecut pe aici. Îmi fac pat în căul? Ce-i, mă? Vrei să dorm pe cărbune? Știi ceva? Cred că mai bine. Haide, mă, cârnăciorule. Așa, sparge aici. Sparge aici. Dați așa. Episodul ăsta o să fie doar așa prezentativ și deja am filmat 6 minute. Atât de repede, da, chiar atât de repede. Bun, și cam atât și cu episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, să dați un mic like și ne vedem în următorul episod. La revedere! Pa, pa! Ai. Ce prostie! Bă, pune-mă pauză în puii mei! Mă enervează show-ul